Wow. Salut! Salut! Bine ați venit la Betty în Club! Noi ce vom face astăzi, Betty? Noi astăzi vom face Slime Challenge! Noi astăzi vom face Slime Challenge! După cum vedeți, copiii, la noi pe masă este mult, mult slime. Noi nu știm de cât slime vom avea nevoie, dar inițial Betty și Laura vor deschide câte două cutiuțe de slime. Da? Hai, le deschideți și să vedem dacă se primesc balonașele. Da? Și cât fetele deschid slime-ul, eu vreau să zic că noi transmitem această provocare canalului Irăcica Info. Link-ul la acest canal îl veți găsi sus aici pe ecran sau în descriere la acest video. Intrați la ei pe canal, abonați-vă la ei și așteptați neapărat challenge-ul Slime Challenge. N-are ochi. Hai, Ela, Betty, nu te juca, deschide și al doilea slime. Și să vedem dacă va ajunge așa câte două slime. Cred că va ajunge. Betty, unește slime-urile. Unește slime-urile. Deja s-a lipit de masă. Noi am pus slime-ul pe masă și fetele un pic exersează până vom începe competiția. Wow, ce de mare! Și la Betty! Asta e doar exersare, da? Eu văd, fetelor, că voi v-ați învățat să faceți aceste baloane din slime, da? Hai, Betty, mai fă tu un balon. Și vom începe competiția noastră. Nu trebuie să faci. Noi deja când s-a întins pe fiecare din voi va avea câte 5 încercări. Adună-l, Betty, slime-ul. Că nu trebuie să aibă găuri. Da, adună-l. Da. Fiecare din voi va avea câte 5 încercări, probabil veți sufla o dată și cine va avea balonul mai mare... O dată de mai multe? Păi, nu, concomitent, asta am vrut să spun, adică 5 încercări concomitente și independență la cine într-o încercare e balonul mai mare, aceea va avea un punctișor. Dar pentru câștigători, eu sper să fie 2 câștigători, avem 2 ciocolate. Nu. Eu totuși sper să fie egalitate. Da, da. Înseamnă că nu mai avem nevoie de slime și vom folosi slime-urile. Înseamnă că nu vom mai avea nevoie de slime și vom folosi aceste slime-uri în alte filmulețe. Dar la mine și-a primit. Nu ai putut. La mine și-a primit și la Laura. Bravo. Hai, fetelor, să începem. Prima încercare. Hai. Eu sper să fiu un arbitru cinstit. La Betty nu s-a primit prima. Hai încă o dată. Hai. Gata, Betty, gata. Gata, spart. Nu știu cum îți considerăm. Eu consideram și pe lui Betty, a făcut un mic și s-a spart. Dar acum tot l-a făcut mare. Nu știu ce să zic. Tu ești arbitru, tu hotărăști. Hai, considerăm 1-1. Dar pe viitor, Betty, fii atentă. Betty, fii atentă. Pe viitor, doar o singură încercare. Dacă s-a spart, gata. Nu am făcut de mai multe ori. Bine? Și eu putem acum să spart și să ne facem. Să fim cinstite, bine? Acum lăsăm. Lăsați-o un pic. Eu doar n-am înțeles. Bine. A doua încercare. Cum puteți
Ziceți voi spaiți așa șobolani. Ghiți, ce te așa rea? Ce ești rea? Nu, eu am numit. Deci la cam uzant. Nu trebuie să-l spaiți, că mai spaiți. Ești așa mare, vieți. O glumite, lasă că și eu glumesc. A, e o glumit. Lasă că și eu glumesc. Bine, nu mai facem așa, oricum un punctuleț are Laura. Bine. Nu mai facem așa glume, bine, Betty? E foarte glumeață. Hai, adunați-vă slime-ul și mai avem încă 3 încercări. Eu am crezut că și pot odată așa și fac. Bine, nu-i nimic. Tu asta ai înțeles că se poate să faci, da? Da. A, bine, nu e o problemă. Hai mai departe. Asta este încercarea a treia? A treia încercare. Hai, 2, 3. Deci cât e scorul? 3-1 în favoarea Laurei. Hai acum strângeți iar slime-ul și mai aveți încă 2 încercări. Betty, tu ai șansa încă să câștigi. Hai. Nu strânge-l așa ca Laura, e atât fel așa mai grămadă. E ușor. Slime-ul credeam că e foarte greu. Eu tot credeam că e greu, dar voi vă descurcați foarte bine. Și Betty face mari, nu-i așa? Da. Secretul baloanelor mari constă în aceea că slime-ul un pic trebuie să se odihnească, cum zice Laura, adică el trebuie să curgă foarte bine pe masă, să fie foarte lipit de masă. Eu cred că s-a lipit? Da. Hai! A patra încercare. A patra încercare. Sunetele sunt interesante. Da! Gata, Laura are câte puncte? 4 puncte, wow! Tu ai unul, dar nu e nimic! Da-i lasă! Tu, Betty, știi care e greșeala ta? Că tu când sufli și îl faci pe-a tău, te uiți și la Laura și sucești capul și el se sparge. Tu trebuie să-l faci pe-a tău! Doar să te uiți la tău! Ia încearcă o dată, Betty, să faci. Hai, singură, încearcă. Nu, adună toată. Adună și încearcă să faci unul mare. La mine, bine? Și acum lasă-l un pic, și după bagi pare. Și acum și faci singură, bine? Stai un pic, stai. Faci unul mare. Hai și dacă ai unul mare, îți pun un punct. Haide. Cred că Laura nu se supără. Nu. Așa, uite-te doar la balonul tău. Doar la balonul tău. Că eu nu fac. A avut o gaură. Îi punem un punct. Da, îi punem un punct. Da, deci scorul este cât? 4-2. Bine, mai aveți încă câte o încercare. Dar poți să mă ajut și pe mine, că eu nu știu cât. Hai să luăm amine slime-ul tău, vrei? Hai să încercăm. Nu, mai faceți o încercare și apoi o să da, mai facem încercare și după să vedem cine a câștigat. Bine. Hai adună-i slime-ul și lui Betty, ajută. Da, la noi e foarte bine adunat. Doar lasă-l acum așa să odihnească. Bine. Cum considerați? Gata? Da. Bine, hai. Deci ce uiți numai la al tău? Laura, perfect! Mai încerc o dată? Mai încerc o dată. S-a spart, nu-i dar nimic. A fost foarte mare. A fost foarte mare. Deci scorul este 5-2. A câștigat Laura. Dar îi dăm o bomboană. Da, eu propun altfel să faceți. Să uniți slime-urile și să suflați ambele. Da, dar pentru că Betty e mică și e foarte sinceră, da?
Îi dăm și ei o bumbunică. Se mulțumesc și o ciocolată. Mirca, preferata noastră. Da, și a mea este. E cea preferata mea cu crântișoare. Uite, le-am unit și acum tu te baci pe aici. Cred că e gata, trebuie să începem, nu? Da. Se unesc, se unesc. Un balon în alt balon! Uitați, s-au format trei alături! Trei alături! Patru erau! Hai, mai strângeți! Nu mai sparge, te rog, eu mai chinui, tocmai nu mai am aer! Nu îi mai sparge, Betty, bine? Hai, mai încercați, eu cred că e destul de amuzant! Încercăm încă o dată? Hai, mai încercați o dată! S-a primit foarte frumos și foarte amuzant. Hai, mai încercare și mai încercați o dată? O dată. Hai încă o dată. V-a plăcut. Stai un pic să se relaxeze slime-ul nostru și după. Oare cum se primește așa? Repede. Wow! Uitați-vă cum se fac multe, multe baloane. Al meu ce mare e. Da. Important să nu inspirați. Slime! Gata, ajunge. Eu cred că s-a primit un challenge foarte și foarte amuzant. Nu uitați să intrați și pe canalul Irăcica Info, să vă abonați la ei și să așteptați să vedeți ce fel se va primi Slime Challenge pe canalul lor. Eu sunt sigură că va fi foarte și foarte amuzant și la ei. Da? Da. Dar dacă v-a plăcut video nostru, puneți like și abonați-vă la canalul nostru YouTube. Și neapărat să ne scriți în comentarii ce challenge-uri sau ce fel de video vreți ca noi să mai filmăm pe canalul Betio Club. Să nu uitați să arătați acest video prietenilor voștri, căci a fost destul de amuzant. Pa, pa! Pa, pa!